Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să vedem încotro se îndreaptă situația ta de dragoste. Dacă se întoarce la tine, dacă vă despărțiți, dacă lucrurile merg bine în continuare, o să te rog să te gândești la cineva. E valabil și pentru cei singuri. Dacă văd o persoană nouă, vă spun. Sau dacă se întoarce o persoană din trecut. Hai să vedem. Apăsați butonul de like, abonați-vă și apăsați și clopoțelul ca să fiți primii care aflați când apare o nouă citire. Bun, și am început. Ok. Și ok. Bun, pe voi aici vă văd foarte supărați, dragilor, foarte supărați. Nu știu, vreți neapărat ca lucrurile să se desfășoare într-o anumită direcție și parcă cineva vă pune piedici. Văd aici că ați trecut printr-o despărțire unii, o despărțire foarte dureroasă sau vă pregătiți să luați o decizie foarte dureroasă pentru voi, dar altfel pur și simplu nu se mai poate. Unii văd că sunteți blocați pe rețelele de socializare sau aveți aici ceva. Pur și simplu e vorba de o persoană. Deci dacă sunteți femeie, văd că aveți legătură cu un bărbat care poartă uniformă sau are părul deschis la culoare, are fața mai ascuțită, este o persoană mai rece din fire, care citește mult sau este o persoană mai rece, mai pusnică și care văd aici că tot v-a făcut probleme, da? Sau are niște probleme foarte mari pe care voi nu le mai suportați. Da? Ori v-a făcut să suferiți, ori pur și simplu v-ați despărțit, da? Alții dintre voi. Dacă ești bărbat, atunci e vorba de tine și anume că ai aici o apăsare foarte mare pe care vrei să o eliberezi. Niște probleme văd pe care le aveți în legătură cu munca unii. Dar în alte cazuri văd că vrei neapărat ori să repari relația, ori să-ți repari tu inima. Deci dacă sunteți într-o relație aici, văd că amândoi lucrați la relație, amândoi faceți ca lucrurile să funcționeze, ca să spun așa. Ok, hai să vedem ce faceți voi. Voi aici, nu știu, sunteți persoane foarte reci momentan. Stați, vă gândiți, vedeți dacă se merită să mai investiți în relație, dacă nu. Dacă sunteți femeie și sunteți singură, văd că sunteți foarte pretențioasă sau v-ați închis în dumneavoastră și nu mai vreți pe nimeni. Văd o femeie foarte sigură pe ea. Dar văd aici o stare de plictiseală, ori în cadrul acestei relații. Dacă e vorba de așa ceva, atunci să știți că dumneavoastră sunteți mult prea rațională aici. Acum nu vă supărați pe mine, eu vă spun ce văd în citire, dar nu vă spun ce vreți să auziți. Deci aici vă văd, nu știu, că e ca și cum respingeți, da, tot ceea ce vi se oferă. Este bine că vă respectați, este bine că îmi dau seama că cele mai multe dintre voi ați fost nu că rănite, ați fost foarte rănite dintr-un anumit punct de vedere. Că în relația asta, că în alta, ați fost rănite și nu mai puteți, nu mai vreți. Dar fiți deschise, dragilor, mai ales pentru doamnele și domnișoarele care sunteți singure. Păi oferte vin către voi, dar dacă nu le vedeți și dacă le respingeți, na, ce să vă fac? Pentru domni, aveți aici o persoană foarte rece, o persoană foarte dificilă. Da? Foarte, foarte dificilă. Momentan văd că sunteți foarte stresați. Da? Ori voi, ori cealaltă persoană. Sunteți stresați, ori că sunteți singure, ori sunteți stresate sau dacă sunteți bărbați, sunteți stresați și voi în legătură cu o persoană, faptul că sunteți singuri. Hai să vedem ce e cu stresul. Da, stresul are legătură, da, că nu mai vine cineva, nu mai vine oferta, cavalerul de cupe. Sau că a venit, dar nu e bună. Vă e teamă să nu vă despărțiți. Nu știu, nu vreți un copil, vreți succes, vreți iubire. Hai să vedem mai departe. Voi aici întrebați dacă cealaltă persoană va alege pe voi sau pe celălalt. Nu știu, sunteți puțin agitați aici. Ori voi mai aveți pe cineva, ori cealaltă persoană mai are pe cineva. Poate e o relație în care mereu sunt discuții în contradictoriu. O relație în care mereu sunt discuții ciudate.
Văd o persoană geloasă. Iarăși. Dar ia uitați, e vorba de niște dependențe, de niște probleme pe care cineva le are. O persoană care vă manipulează sau o persoană care pur și simplu pune gaz pe foc aici, vă ajută. Poate e ceva ce ține de un copil, de un bărbat sau are legătură cu o nouă persoană care a apărut. Dacă n-ați văzut-o deja, dacă sunteți doamnă sau domnișoară, deschideți ochii mai mari că este cu siguranță în preajma voastră. Este adevărat, dacă sunteți femeie, aici e vorba de un bărbat mai tradiționalist, un bărbat pe care vă puteți baza. Poate fi cineva care stă în mediul rural sau o persoană care este mai tăcută, este muncitoare, nu face lucruri ieșite din comun și nu știu acum cât vă poate atrage atenția. Iar dacă sunteți bărbat, văd aici o șansă care apare, o ofertă. Dar trebuie să coborâți puțin cu picioarele pe pământ. Da. În trecut aici văd că, nu știu, ori ați fost căsătorită, ori ați fost căsătorit dacă sunteți bărbat, deci ceva s-a întâmplat. Da? Pentru că văd aici foarte multă bucurie pe care ați avut-o în trecut. Ați avut foarte mult confort, ați făcut tot felul de activități împreună cu partenera sau cu partenerul. Da? Ați avut foarte multă fericire aici și poate chiar ați fost într-o relație foarte veche. Ați făcut promisiuni în legătură cu această persoană și cu dorințele pe care le aveți. V-ați făcut planuri pe un termen mai lung. Și acum, normal, sunteți într-o ipostază puțin mai neplăcută. Hai să vedem în viitorul apropiat și aici, ia uitați ce bucurie mare apare. Vă scrie, vă sună, vă caută. Hai să vedem. Da, o bucurie mare pentru cei care sunteți în cuplu. Văd că faceți o activitate împreună, mai tinerească, mai diferită. Vă faceți tot felul de declarații, vă îmbrăcați într-un fel, nu știu, pajul de bâte înseamnă și pasiune. Deci nu știu ce faceți, dar e de bine, e cu bucurie. Și văd că are legătură cu un sacrificiu pe care cineva îl face în viitorul apropiat. Pentru voi, da? Văd aici că în urma acestei situații care se întâmplă, văd că voi deveniți mai înțelepți. Pentru cei care sunteți singuri, momentan, în viitorul apropiat, nu văd să apară cineva, dar pentru alții dintre voi, adică nu văd să apară cineva serios din prima, poate să fie eventual o aventură și se concretizează puțin mai târziu, că apare cineva nou cu siguranță pentru cei singuri. Dar dacă sunteți într-o relație, văd aici că în urma unei decizii pe care cineva o ia, lucrurile se stabilizează între voi. Deci faceți ceva împreună cu această persoană. Faceți o activitate, da? Și văd aici și un final. Un final de triunghi amoros. Un final într-un grup de oameni. Da? Hai să vedem mai departe, da? Mai departe este că, nu știu, tu te vezi o persoană foarte puternică, știi foarte bine ce vrei, ai o putere infinită în tine, ai și o parte bună, ai și o parte nebună în tine. Hai să vedem. Vrei să acționezi, vrei pasiune, vrei să simți că trăiești, da? Ia uite, vrei neapărat să rezolvi o problemă aici, să clarifici relația. Vrei neapărat cineva să rezolve o problemă ce ține de niște acte, ceva legat de o femeie. Vrei neapărat să te impui. Hai să vedem mai departe, da? Uite, în jurul tău apare o nouă persoană. Dacă ești o persoană singură și vrei pe cineva, da, poate să apară. Vedem imediat și care e contextul unde apare. E o persoană dulce, sensibilă, pentru unii dintre voi. Deci nu prea vă să se întoarcă cineva din trecut. Văd o nouă persoană, o nouă iubire. Pentru cei care vă aflați într-o relație, ceilalți nici nu văd aceste lucruri. Ceilalți au impresia că totul e bine, totul e frumos. Pentru unii e posibil, nu știu, să fiți așa ca un exemplu pentru celelalte cupluri, dar să nu vă dați seama.
Na, dacă sunteți într-o relație, voi aici treceți printr-o perioadă așa ciudată, nu știu, probabil aveți o perioadă scurtă în care, na, așa cum e în toate relațiile, lucrurile nu funcționează și voi ați să știți de ce. Doar pentru unii. Hai să vedem. Da, această nouă persoană e cam un tipar din trecut. Ia să vedem. Un nou început. Da, pajul de spade. Păi, dragilor, aici voi, pentru cei singuri, pentru doamne și domnișoare în mod special, apare o persoană, cum am descris-o și la început. De ce tot tiparul ăla? E o persoană cu uniformă, care este intelectuală, gândește, este o persoană care călătorește mult, cineva care este foarte curios, foarte curioasă, poate avea un copil, da? Cineva care mai mult acționează. Da? Iar dacă sunteți bărbat, văd pe cineva care o să vă atragă foarte mult. Este o persoană mai tânără pentru unii, o persoană foarte aventurieră, o persoană foarte curioasă din fire. Iar dacă sunteți într-un cuplu și lucrurile funcționează între voi și totul e bine și frumos, vedeți că aveți șanse să, nu știu, ori să apară un copil, ori să afișați în alte cazuri în fața oamenilor un alt cuplu, deci să afișați lucrurile într-un sens pozitiv. Hai să vedem mai departe, speranța sau frica voastră, care este pajul de spade. Păi voi aici vă este teamă să nu fiți urmăriți, da? Sau vă este teamă ca cineva să nu fie mereu cu ochii pe voi. Poate voi aveți niște secrete sau vă este teamă să nu se afle de ceva anume. Ce să nu se afle? Ia să vedem. Să nu se afle ceva ce ține de familia voastră. Da? Vă este teamă de familia voastră. Nu știți cum ar reacționa. Ia să vedem. Dar, dragilor, aici văd clar bucurie pentru voi. Bucurie pentru voi. Pentru unii văd că vă este teamă să nu stați mereu în căutare. Dragilor, nu stați în căutare, că cei care sunteți singuri, în momentul în care cunoașteți această persoană, nu mai durează mult și vă și mutați împreună. Sau faceți copii, sau vă împăcați bine, prezentați familiei. Deci lucrurile sunt foarte bune aici. Eu nu știu de unde e teama asta pe aici, pe la voi. Un suflet pereche, ia uitați, e clar, iar. Deci eu un suflet pereche și pentru cei mai mulți dintre voi, nu știu, ori dacă nu mai puteți să mai faceți copii sau dacă nu mai vreți copii, nu știu, e un nepot, e o persoană mai tânără, un proiect pe care îl faceți împreună și care vă pune relația pe picioare. Rezultatul, dacă mergeți pe acest drum, 9 de monede. 9 de monede reprezintă o persoană independentă, o persoană foarte stabilă, o persoană care știe să facă bani, o persoană care știe să ofere pace celorlalți. Deci e clar aici vorba de o relație în care se petrec tot felul de lucruri frumoase. Vă faceți cadouri, vă simțiți bine unul cu altul, vă relaxați. Ia să vedem despre ce este vorba. Da? Văd aici o povară pe de altă parte. Da? O povară pe de altă parte, pentru că cineva e posibil să păstreze legătura prin zona locului de muncă sau cineva să fie prins aici pe locul de muncă într-un final. Sau cineva să aibă probleme cu niște bani la un moment dat. Hai să vedem mai departe despre ce este vorba. Bun, voi aici se pare că vă apucați și tot reparați relația. E foarte intens acest aspect că tot stați și reparați. Ați reparat ceva, vedeți pe unde e stricat, ce e stricat mai reparați și parcă pe cât reparați relația, vă vindecați și voi. Și vă vindecați și voi și vă transformați. Dacă e vorba de un copil sau dacă e vorba de, știu eu, de faptul că vreți să faceți relație oficială. Aici lucrurile sunt bune, dar ar fi bine să lăsați teama deoparte. Da, și e clar, aici e vorba chiar și de un proiect, da, pe care îl puteți pune în desfășurare împreună. Puteți să lucrați împreună, vă deschideți o firmă sau pur și simplu faceți activitățile de zi cu zi, activitățile din casă, le faceți împreună. Văd aici multă comunicare sau chiar vă deschideți o afacere posibil împreună. Faceți ceva. Dar care e cu succes, dragilor. E cu succes și e de bine. Bun, hai să vedem și
Un sfat de la cărțile Oracol. Ce sfat vi se dă? Ia să vedem. Sfatul pentru voi este să vă concentrați pe lucrurile pozitive. Da, exact ce spuneam și eu de la început. Și să fiți reali, să fiți autentici. Hai să vedem și zodiile implicate. Și avem zodia Săgetător, că se vede aici deja. Taur, Balanță, Capricorn, Fecioară, Leu, Gemeni, Vărsător, Berbec, Rac, Pești, Scorpion și cam atât. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție. Nu uitați să vă abonați, să apăsați butonul de like, să apăsați clopoțelul. Dacă vreți să fiți primii care aflați atunci când apare o citire, sunt funcții gratuite pentru toată lumea. Eu vă îmbrățișez și vă doresc multe gânduri bune, să vă găsiți marea iubire sau să mergeți mai departe în relația frumoasă pe care o aveți. Vă îmbrățișez și vă doresc o zi sau o seară binecuvântată.